Și spuneam că sunt bine, că vin după o despărțire. Aplauze. Da, să știți că e mult mai bine singur, că mă omora de creier tipa asta, tot timpul când venea de la muncă. N-ai, să știi că, uite, suntem de atâta timp împreună și tu nici nu mai suna să mă întreb dacă am făcut, nici nu mai întreba dacă am mâncat, nici nu știu ce, Ninu. Tipul Ninu. O auzeam de pe scări, Ninu, la dracu. Și am despărțit de ea din câteva motive. Primul a fost cel mai așa, când mi-a spus ea, Naie, eu sunt o fată cu petrenții. Și m-am enervat, cam ce petrenții ai tu, fofire cu de petrențioasă? Că eu nu mănânc jumări, că la. Ia